Salutare, prieteni! Astăzi voi schimba frânele la mașină. Asta include plăcuțe, discuri și eu o să vă arăt pas cu pas cum o să fac. Mașina este un Audi A6 Allroad din anul 2006. O am de câțiva ani și sunt foarte mulțumit de ea. Haideți să începem. Prima dată slăbim roata. Cricul nu o să-l pun la locul pentru cric, deoarece îmi trebuie loc la etrier, așa că o să-l bag undeva mai de desubt la braț. Acum încercăm să împingem. Tragem etrierul la loc. Da, a plecat. A fost unul. Să vedem dacă pleacă și acesta. Da, a plecat și acesta. A ieșit.
Bun. Să iau un șmirgel foarte fin. Curățăm astea două bolțuri pe care lucră etrierul. Gata. O să-l și prindem la loc. Cu această pastă evităm ca șuruburile să se corodeze în așa fel să nu le mai putem desface. Plus că este foarte rezistentă la căldură. Punem pastă și aici. Discul de frână este de la Brembo. De fapt, tot kitul de frână l-am cumpărat de la Brembo de data aceasta. Asta este discul. Șurubelul de fixare înapoi. Ok. Să căurățăm canalul acesta și canalul acesta pe care o să punem această vaselină ceramică care rezistă la temperaturi mari. Acum este la locul lui. Așa. Am o pauză. Le pus siguranța și partea asta este gata. Le-am pus siguranța aici.
Așa. Pac. Și este la loc.